Da, pe drum cu prioritatea, astăzi e momentul în care îl salutăm pe Cătălin Striblea pentru că a pregătit rațiunea zilei pentru noi. Bine ai venit, Cătălin! Salutare! Bine ai venit și să vedem cum ne lași. Un test, nu am gândit să vă dau decât vești bune. Un test COVID din 3 este pozitiv. Da, asta... Da. E o veste care ne cam lovește, dar... 35.000 de cazuri, dar avem o promisiune guvernamentală că epidemia trece, știi? Odată cu ieșirea ghioceilor, se pare că mai scăpăm. Treaba merge virus. Ne... pe larg chiar acum, Cătălin, la Rațiunea Zilei. Rațiunea Zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. 35.000 de îmbolnăviri, infectări cu coronavirus, majoritatea cazuri ușoare, cele mai multe dintre ele, de alminteri ministrul Rafila spune că în ciuda celor 40.000 de ieri, 35.000 de astăzi, progresul de umplere a paturilor din spitale este relativ mic, că sunt puțini pacienți care ajung la spital, cred că de la o zi la alta a fost o diferență de vreo 400 de oameni, că nu toți au forme grave și că speră domnia sa că de săptămâna viitoare ne așternem pe un platou. Că această creștere încetinește, ne așternem pe un platou, după care va scădea. E adevărat, e doar începutul lui februarie, după mine. Inițial spuseseră că poate prim martie, acum veștile sunt ceva mai bune. Și zic autoritățile, domnule, o să trecem și peste asta. Deocamdată aș vrea să vă dau o explicație de ce România a refuzat mijloace pe care alte țări le-au folosit și nu se apropie deloc de aceste mijloace și mă refer la certificatul verde. L-ați văzut pe domnul Ciolacu, nu? Care a luat în râs această soluție zilele astea. Există o explicație, a apărut un sondaj Avangard făcut în ultimele zile care, în mod obișnuit, verifică situația politicienilor, adică cine e cel mai important, ce mai zice lumea despre el. Domnul Rafila e primul, apropo, că dacă tot am deschis discuția, domnul Rafila este cel mai de încredere român din politică. Dar să vedeți ce e foarte interesant, că majoritatea dintre români, 64%, resping categoric introducerea obligativității certificatului verde la locul de muncă. Și majoritatea dintre noi consideră că școlile trebuie să rămână deschise în pandemie, doar 11% cerând închiderea lor. Eu nu cred că aceste cifre sunt mult modificate față de anii anteriori, dar asta ne dă răspunsul la deciziile autorităților din ultimele luni. Întotdeauna i-au avut genul acesta de date în față. Întotdeauna și-au luat deciziile cu ajutorul acestor sondaje. Pe lângă ce spun medicii, Gen Arafat, să zicem, dacă el a fost transformat în demonul epidemiei, care venea și o să spună, dom'le, o să moară lumea, sau mă rog, ce spune Arafat, mai închide scolo, mai băgați în coace, încercați să vaccinați, politicienii au avut la dispoziție și acest instrument al sondajului, știi? Care, ăsta e public, dar ei au și altele. Și atunci politicianul s-a uitat și a zis... Pe de altă parte, au avut și un pic noroc, pentru că am impresia că discuțiile astea despre certificatul verde în România au venit cumva suprapuse peste varianta asta mai ușoară a coronavirusului, odată cu relaxarea unor țări din vestul Europei, cu măsuri de relaxare, și atunci stau și ei, probabil, să te gândesc, măi, mai e necesar să apăsăm pe accelerație. Dar asta e o fentă și am să spun de ce e o fentă. Normal că acum nu mai este atât de necesar pe cât era în trecut. Am văzut alte țări, au diverse reguli și alt tip de gândire. Normal că acum o să treacă mai multă populație și o să treacă ușor. Dar noi am întârziat foarte mult discuția despre certificatul verde și am trecut prin valul Delta fără a avea norme de genul acesta, da? Și în valul Delta au murit cei mai mulți români de la război încoace. Corect. Da? Pentru prima dată în istoria noastră, după 70 de ani, în țara asta s-a murit ca la război. Având un sistem sanitar pe butuci, un sistem sanitar care nu funcționează, o rată mare de îmbolnăvire, România nu și-a luat măsuri pentru că s-a uitat la sondaje. E, cine a fost ministru atunci și cine a fost la putere în scăldătoarea aia cu PNL, cu PSD și cine a pus frână? Asta are să se întrebe și inclusiv președintele Iohannis. Prieteni, când v-ați uitat la sondaje care ziceau că două treimi dintre români se opun? Ok, ați luat o decizie politică, așa cum se face în România. Domnule, se opune țara, deci dacă țara vrea așa, așa facem. V-ați gândit și la oamenii care o să moară? V-ați gândit că decizia voastră politică
care, în struna sondajelor, va duce la moarte unor oameni, sau acei morți, asta e, sunt cu morții, vii cu vii, noi am scăpat și suntem cu toții fericiți. Într-adevăr, în perioada sărbătorilor de iarnă, erau țări din vestul Europei care nu cereau doar certificatul verde, pe lângă acel certificat verde pe care îl obțineai în urma vaccinării sau, eu știu, a trecerii prin boală, își cereau și test la graniță de intrare în respectiva țară. Da, încă o măsură de precauție în plus. Eu aș zice colegilor care fac interviuri cu politicienii să îi întrebe așa, știi, printre altele. Vă simțiți vinovat de moartea unui cetățean în România care a trecut prin nenorocirea asta fără mijloace de apărare? Mai ales în condițiile în care nu acum se poate reforma sistemul sanitar într-o primă criză. Adică, doamne, că spunea multă lume, vai că spitalele românești ar trebui... Nu, spitalele românești nu pot fi reformate acum. Nu le-am reformat noi în timp de pace, dar aminte în timp de război. De aia erau necesare niște măsuri pe care nu le-ați luat. Acum, sigur, în valul ăsta, ele nu mai sunt atât de necesare. Mor mii de oameni și pe șosele și nimeni nu se simte vinovat pentru lipsa de autostrăzi și, mă rog, de alte lucruri. De aceea, răspunsul e, întrebarea e cumva așa... Da, e retorică. Retorică. E retorică, da. Dar am vrut să atrag atenția, să știe toată lumea că între o viață și un sondaj, s-a ales un sondaj de data asta. A să vă rămână ștampilele întregi. Oricum vă papă aur pe toți în perioada următoare. Cătălin Striblea, mulțumim pentru comentarii. Europa FM. Cea mai bună muzică de ieri și de azi.